Atenție! Nu folosesc termenul de suflet în sensul religios popular de partea nemuritoare, ci în sensul alchimic de înveliș emoțional și mental care ține spiritul adormit. Acest video are ca scop spargerea vasului de ego ținut ca suflet și totodată a lanțului de blocaje emoționale, karmice și ceea ce se numește păcat din perspectiva religioasă. Dacă în orice moment vei simți o frică sau nesiguranță, este reacția ego-ului. Respiră adânc, simte tălpile pe pământ și înțelege că este o reacție de agățare a vechilor principii. În acest material doresc să prezint elementele cheie ale spiritului și sufletului. Informația prezentată, cât și tehnica menționată, este bazată pe studiul meu și formarea de asocieri dintre scrierile vechi Kabbalah, hermeticism, creștinism, gnosticism, alchimie, cât și psihologie modernă. Spiritul reprezintă scânteia divină primordială a creației, a tot ceea ce poate fi și este în om. Este lumina de dinainte de a se crea materia. Este capacitatea omului de a oglindi divinul universului și matricea formării universului în om. În scrierile gnostice precum Apocrifa lui Ioan, spiritul este numit pneuma, tradus și plentitudine sau tărâmul luminii divine, adevărata sursă a tot ceea ce este bun, și menționează că spiritul este adormit sau beat în majoritatea oamenilor. De ce este adormit, vă întrebați? Răspunsul direct este din cauza sufletului. Și acum o explicație pentru acesta. Sufletul reprezintă greutățile emoționale și interpretările personale ce sunt puse peste spirit. Unii pot numi aceasta karma, păcatele strămoșești, cât și personale. Psihologic putem interpreta sufletul ca formarea emoțiilor bazate pe ego, deși este mult mai mult de atât. În scrierile marilor alchimiști precum Nicolas Flamel și Michael Sendivogius veți găsi fraze precum spargerea în bucăți a sufletului pentru purificare sau sămânța trebuie să moară înainte de a crește. Alchimia nu face referire la transformarea metalelor în aur, ci la prelucrarea materiei brute a omului în divinul, ca aur. Acest lucru este confirmat și de Carl Jung, care susține că marea lucrare a alchimiștilor este să transforme ego-ul limitat de interpretarea sinelui în material divin. O explicație similară poate fi găsită în Corpus Hermeticum, tratatul 10, și anume viciul sufletului este ignoranța, căci sufletul când este orb și nu are nicio conștiință despre ființe, nici despre natura lor, nici despre bine, este bântuit de pasiuni trupești. În Corpus Hermeticum, ignoranța este agonia și considerată cel mai mare păcat. Aceste informații se oglindesc și în creștinismul mistic, în special în lucrările lui Meiser Eckhart. Acolo veți găsi fraze pe cum mă rog lui Dumnezeu să mă elibereze de Dumnezeu. Deși aceasta pare un concept extremist, este de fapt foarte realist, deoarece ceea ce noi interpretăm ca fiind Dumnezeu este interpretarea noastră bazată pe ego, este ceea ce noi vrem să credem că este față de ceea ce este cu adevărat. De aceea, conceptul lui Eckhart este de eliberarea dublă. Când spune că se roagă la Dumnezeu să se scape de Dumnezeu, el se referă a se scăpa de interpretarea individuală și conceptuală a divinului creată de ego. Eckhart susține că dacă ai o imagine despre Dumnezeu, nu îl ai pe Dumnezeu, ci o idolatrizezi pe propria ta proiecție. În alte cuvinte, dacă ai o imagine despre sufletul tău, ești încă atașat de ego și de timp. Citat: omul nu trebuie să aibă un loc în care Dumnezeu să lucreze. Dacă tu te consideri un suflet care primește ceva, atunci ești un loc separat. Eliberarea de conceptul de suflet înseamnă să devii nimicul prin care divinul curge fără obstacole.
Revenim la ziua de azi în care conceptul de spălarea păcatelor există și golirea vasului pentru a face loc unei stări de pace sau a divinului. Deși acest lucru funcționează, eu îl consider ineficient, deoarece poluarea informațională a ajuns la un nivel așa de ridicat încât vasul se umple cu emoție artificială, materialistă, mai repede decât se poate goli. Scopul meu în acest material nu este să te ajut să-ți speli vasul de concepția egoului sau de păcatele ale sufletului, ci să te ajut să spargi acest vas și să trezești scânteia primordială a emanației divine, care va lua locul. Cu toate acestea, spălarea va fi prima parte și necesară pentru a reduce șocul de disociere. Nu-ți va place procesul, deoarece va ataca ego-ul și conceptul de suflet. În schimb, vei aprecia rezultatele, starea de pace, eliberarea de suferințe karmice și de gândurile haotice. Nu voi pune nicio reclamă pe acest video, nu-l voi monetiza, nu voi pune niciun link de vânzare sau descărcare de produse. Intenția mea de a ajuta și a face acesta este presus de orice lucru material sau financiar. Singurul lucru, dacă vrei, dorești să-l faci, este să-i ajuți pe alții cu acest video sau cu informația ce tu o vei învăța din el. O întrebare normală din ego ar fi cât va dura acest proces, iar răspunsul nu-i va place ego-ului deoarece este nedeterminat, dar, ca să fie mai clar, minim 3 zile. Deși timpul va fi determinat de voința și determinarea prin care faci acest proces și dorești să te eliberezi de piedicile emoționale și karmice, fapt pentru care menționez că acesta este un proces activ în care trebuie să te dedici și să participi, nu să-l asculți pe fundal sau să crezi că înveți ceva ascultându-l. Vei avea nevoie de o agendă în care să notezi ceea ce simți în timpul ritualurilor și ce simți după acestea. Vei avea nevoie pentru prima zi de un vas cu apă și o oglindă, pentru a doua zi vei avea nevoie de lumânare și o oglindă, în a treia zi ecranul în care vezi acest video, să-l folosești ca și oglindă și o lumânare între tine și acesta. Voi impulsiona pe ecran o lumină și o literă ebraică ce va ajuta vizual acest proces. Toate aceste procese trebuie făcute seara, înainte de culcare și repetarea frazelor în gând în timp ce adormi. Este recomandat să ai agenda și ceva de notat lângă sau telefonul cu funcția de înregistrare disponibilă dacă vei simți inspirația să înregistrezi sau să notezi ceva noaptea sau dimineața. Vom începe acum prima seară. Aceasta va fi similară unui botez cu o structură creștină, telurgică, psihologică, cât și elemente Heka din papirusul greco-egiptean. Pregătește-te pentru acest proces. Fii dezbrăcat în fața unei oglinzi și unui vas cu apă. Pune acest video pe pauză până ce te pregătești. Am să spun câte o frază, urmată de o pauză, în care vei repeta și tu. Începem. Nu este nevoie să încerc să mă schimb. Nu este nevoie să încerc să renunț la ceea ce consider că sunt. Nu este nevoie să încerc să înțeleg că aș fi ceea ce nu sunt. Și faptul că aș fi ceva ce nu sunt, o pot privi ca pe o curiozitate. Cum ar fi să mă bucur de uimirea de a nu fi ceea ce sunt. Dar nu sunt. Sunt om. Omul
ce-l văd. Deși mă văd ca unul, realizez că am suferința sufletească a tuturor. Asta înseamnă că nu sunt doar unul aici, ci sunt unul cu toți cei ce au fost și sunt. Dacă am această suferință a tuturor, înseamnă că am și harul dat tuturor. Și aleg să accesez harul pentru purificarea sufletului acum. Acum mă adresez ție, tu cel ce pășești pe malurile Iordanului. Tu, cel ce ai vorbit apelor prin cuvântul divin. Tu, ale cărui mâini au spălat trupul și sufletul divin. Îți vorbesc numele în a fi, Ioan Botezătorul. Om precum sunt și eu. Cuvânt precum al meu. Palme precum ale mele. Eu am cuvântul prin care se vorbește sfințirea apelor. Eu am palmele ce spală trupul și sufletul prin cuvântul divin. Mută acum palmele asupra apei și adresează-te apei. Tu ești apa divină ce facilitează creația. Tu ești apa ce are memorie, emoție și stare. Tu ești ceea ce ai fost separată de firmamentele celeste. Ceea ce acum îți amintesc de sursa ta divină, tot așa cum și eu îmi amintesc de a mea. Tu ești ceea ce ai curs în sus pe munte și prin toate porțile raiului. Tu ești apa divină ce mă spală. Ia apă și spală fruntea, capul și părul în timp ce zici. Apa divină ce îmi spală toate gândurile, grijile și problemele. Ia apă și spală peste piept, zicând: spală sufletul și toate păcatele vieții și karmei. Ia apă și spală peste gât, zicând:
Spală și dezleagă toate noadele ce m-au ținut înapoi și în neștiință. Ia apă și spală peste umărul drept, zicând: spală toate greutățile ce sunt puse asupra mea. Ia apă și spală peste umărul stâng, zicând: spală toate fricile, piedicile și neajunsurile. Ia apă și spală peste organele productive, zicând: spală sursa creației mele, materiale, precum ar fi spălată de dinainte de a fi eu creat. Îmi sfințesc acum momentul de dinainte de a fi creat. Ia apă și spală tălpile picioarelor, zicând: spală calea pe care am pășit și ceea ce voi urma să pășesc. Acum acordă-ți un moment de tăcere și reculegere. Notează în agendă tot ceea ce simți, gândește aceste cuvinte în timp ce adormi. Aceasta este partea a doua, și anume spargerea vasului. Este material conceput pentru a doua zi. Îți recomand să nu faci asta în prima zi, deoarece este nevoie de timp pentru adaptare și pentru a te proteja de șocul disocierii. Vom începe acum. Prinde o lumânare și pune-o în dreptul oglinzii. Am să spun câte o frază, urmată de o pauză, în care o vei repeta și tu. Pune acest video pe pauză pentru a te pregăti. Eu nu sunt ceea ce văd. Eu nu sunt ceea ce aud. Eu nu sunt ceea ce simt. Eu nu sunt această minte. Eu nu sunt acest corp. Eu nu sunt acest suflet. Eu renunț la ceea ce văd. Eu renunț la ceea ce simt. Eu renunț la ceea ce aud. Eu renunț la ceea ce cred. Eu renunț la ceea ce gândesc. Eu renunț la acest corp. Eu renunț la acest suflet. Eu renunț la tot. Eu sunt nimic. Eu sunt nimicul unde doar scânteia Spiritului Divin poate exista. Eu rămân în nimic până ce adevărata scânteie a emanației divine, ce este dincolo de orice interpretare sau iluzie, se aprinde în mine și mi-a locul.
Acordă-ți un moment de tăcere și reculegere. Observă ceea ce simți în tine, ceea ce ai simțit. Notează în agenda. Vei repeta frazele: eu nu sunt ceea ce gândesc, eu nu sunt acest suflet, eu renunț la ceea ce cred, eu renunț la acest suflet, eu sunt nimicul unde doar scânteia Spiritului Divin poate exista. Eu rămân în nimic până ce adevărata lumină divină, ce este dincolo de orice interpretare sau iluzie, apare în mine și mi-a locul. Vei repeta acea frază în gând, în timp ce adormi, chiar dacă nu va fi cuvânt cu cuvânt. Vei folosi această parte a materialului până ce vor dispărea blocajele, fricile și îndoielile, după care vei continua cu partea a treia, și anume trezirea spiritului. Aceasta este a treia parte de spargerea vasului. Acum este cel puțin a treia zi și nu încerca să faci asta dacă nu ai trecut prin prima parte și a doua. Pune lumânarea la reflexia ecranului în telefon sau laptop unde rulează acest video. De data asta, pe lângă fraze, am să vibrez un nume special de trezirea scânteii divine. Nu trebuie să-l repeți în acest moment. Vom începe acum. Eu nu sunt ceea ce cred. Eu nu sunt ceea ce gândesc. Eu nu sunt acest suflet. Eu renunț complet și definitiv la acest suflet și la orice interpretare ce ar avea. Aici și acum, doar scânteia Spiritului Divin îi poate lua locul. Barachiel. Barachiel. Shin. În fulgerul divin, spiritul este treaz și viu. Barachiel. M-am trezit înainte de a dormi și mi-am amintit înainte de a uita. Sunt scânteia ce luminează mereu, creată prin cuvântul adevăratului Dumnezeu. Aceasta este lucrarea și trezirea. Se poate întâmpla brusc, ca o realizare, sau o stare emoțională, sau se poate întâmpla treptat în ritmul potrivit pentru tine. Notează în agenda ceea ce simți și în timp ce adormi vei repeta aceste ultime fraze, cât și vibrația numelui. Vibrezi mai întâi cu voce tare, dacă ai posibilitatea, și după în gând, în timp ce adormi. Ca o paranteză, Barachiel
se traduce prin fulgerul lui Dumnezeu. Este forța care lovește brusc pentru a lumina întunericul ignoranței. Mulțumesc că ai rămas până acum și pentru că mi-ai acordat timpul, mie cât și ție, pentru această lucrare. Rămâi cu bine!